Uniunea Europeană ne-a obligat cumva în momentul în care am intrat în Uniunea Europeană să avem un astfel de centru. Centrele există peste tot în Europa, inclusiv Islanda și Irlanda și Norvegia, așa încât atunci când călătorim suntem protejați în orice țară din Europa mergem. Aici am trecut datele noastre de contact, dar pe care le puteți găsi foarte simplu și pe www.eccromania.ro. Și am zis așa, că trebuie să fim fancy, să rezervăm online, că până la urmă așa facem de cele mai multe ori atunci când vrem să călătorim. Cele mai multe informații le primim prin e-mail. Într-adevăr, mergem și la târguri, astfel încât să luăm legătura cu agențiile de turism din România, dar tot online, tot Google ne salvează de cele mai multe ori. Astăzi aș fi vrut să vorbesc despre pachetele turistice, biletul de avion, hotel sau mașină. Am scris mult, într-adevăr, și o să rog aici oamenii de față să vă trimită prezentarea, pentru că sunt foarte multe detalii. Eu o să vă spun mai pe scurt, așa, nu o să citesc chiar în amănunt, dar trebuie să știm ce ar trebui să știm înainte de a achiziționa un pachet de servicii turistice. În primul rând, trebuie să știm ce este un pachet de servicii turistice și asta presupune ca în același pachet să avem cazare, transport, mâncare, și mai multe concepte. Dacă avem doar cazare sau doar transport, nu se mai numește pachet de servicii turistice. Asta este regula numărul 1. Apoi sfatul nostru este să căutați cât mai multe oferte de la cât mai multe agenții, să vă faceți o idee despre ce ați vrea legat de perioada în care vreți să plecați și să cereți aceeași ofertă de la mai multe agenții. Noi mai avem un sfat pe care îl dăm așa un pic off-topic, să zic așa, și anume să vă faceți abonamente la newsletterele de companii aeriene și să vă luați întâi biletul de avion și apoi să găsiți camera de hotel și restul. Trebuie să ținem cont și de faptul că în Uniunea Europeană nu există un sistem de clasificare al hotelurilor, un sistem complet. Deci ceea ce în România înseamnă 5 stele nu este același lucru cu 5 stele din Grecia sau din Paris, din Franța. Prin urmare, cel mai bine este să ne uităm pe site-urile de călătorii, de genul TripAdvisor, Booking sau altele, și să citim review-urile despre hotelurile respective, unde vrem să călătorim. Cereți cât mai multe informații de la agenția de turism și mai ales verificați agenția de turism. Ori pe site-uri să vedeți review-uri, pe Facebook, la comentariile primite de ei, dar și pe site-ul Ministerului de Finanțe. Pentru că sunt în momentul acesta, dat fiind povestea politică din România, sunt anumite agenții de turism în faliment sau în insolvență, sau cum e cazul Perfect Tour, de exemplu, care are conturile blocate de DNA și trebuie să știm exact cu ce agenție plecăm. De exemplu, Perfect Tour, n-am nimic cu ei, e o agenție foarte bună, sau era, nu știu, cred că încă mai e. În continuare vând pachete turistice, dar au conturile blocate și atunci avem un mare risc și mai bine pe o perioadă până când se lămuresc ce se întâmplă, mai bine evităm. Trebuie să aveți o asigurare de călătorie. Fie că aveți cardul european de sănătate, fie că aveți asigurarea în sistem privat, e bine să aveți o astfel de asigurare cu voi. Nu se știe niciodată când te împiedici pe stradă și îți julești genunchiul, Doamne ferește de ceva mai rău. Cereți cât mai multe informații. În cazul în care apar probleme, ce pot să vă spun, sunt câteva mici variante. Intrați pe pagina noastră de Facebook și vedeți acolo, intrați în contact cu noi, răspundem în maxim o oră, sau ne sunați sau descărcați aplicația noastră ECCNet Travel pe telefon și atunci puteți intra în contact cu noi, chiar dacă nu aveți internet pe telefon. Asta este o aplicație făcută de Comisia Europeană și este foarte importantă, ECCNet Travel, o să mai vorbim despre ea un pic mai târziu. Dar trebuie să știți ce aveți, trebuie să păstrați toate dovezile atunci când aveți o problemă în vacanță. Dacă în contract vi s-a spus că trebuie să aveți vedere la mare și când ajungeți acolo și uitați pe geam și vedeți o clădire, este un caz real, s-a întrebat ce s-a întâmplat. Fotografiile erau făcute înainte să apară acea clădire. Și atunci nu este ceea ce v-ați dorit. Sau s-a mai întâmplat un caz, chiar eu l-am pățit, am plecat în vacanță
pentru o noapte, eram în Constanța, am vrut să plec o noapte în Bulgaria, dimineața nu știu ce viitură a apărut și am sunat. Dom'le, e ok, putem să venim? Da, nu e nicio problemă. Am ajuns la hotel, rezervasem prin booking, am ajuns la hotel și era inundată, evident, camera. Mi s-au spus că ne vor da o altă cameră, dar să plătim diferența de preț pentru că era mai scumpă. N-au știut cine sunt în momentul ăla și nu neapărat că cine sunt, că nu le-am spus cine sunt, dar știam legislația. De la Centrul European al Consumatorilor, care, tocmai am spus la început, că este din 2008 în România, se află în sediul, să zic așa, al Autorității Naționale de Protecție a Consumatorilor, dar ne raportăm direct la Comisia Europeană. Orice, atunci când avem contracte și contacte legate de călătorii sau de shopping online din alte țări. Dacă cumpărăm de la EMAG, nu intră la noi, intră la ANPC. Dacă cumpărăm de pe Amazon sau de pe eBay, intră la ECC România. Când cumpărăm din alte țări. Persoane care și-au cumpărat mașini din Europa. Da, avem și despre mașini acum. Următorul slide, sau mă rog, peste câteva slide-uri. Deci avem probleme în... Când avem probleme în călătorie, în general sunăm la ECC România. Ce facem atunci când plecăm cu avionul? Și dacă avem zborul anulat? Apropo de camera de hotel de care v-am spus, le-am spus că la același preț ei sunt obligați să-mi dau o altă cameră, cel puțin la fel de bună ca cea pe care o rezervasem eu, chiar dacă ei aveau o diferență de preț, o suportau ei. Deci avem drepturi, avem despăgubiri, avem dreptul la despăgubiri. Ce facem în cazul în care zborul este întârziat sau se anulează sau ți se refuză îmbarcarea? Și atunci avem obligația de a fi informați. Nu-i spun drept, este obligația companiei aeriene să ne informeze despre tot ce se întâmplă. Avem dreptul la asistență. Mai exact, avem voie să dăm un telefon în țară, avem voie să primim, avem dreptul de a primi sucuri, mâncare, în cazul în care se întârzie, cazare, transport până la hotel și o sumă de plată. În funcție de numărul de ore întârziate, în funcție de distanța până la care trebuie să ajungem, este o anumită grilă pe care o puteți vedea la noi pe site. Avem dreptul la rambursare sau redirecționare. Cum a fost cazul în Bruxelles, de exemplu, au fost redirecționați către Amsterdam, de unde trebuiau să ajungă înapoi în România. Oamenii aceștia nu au plătit nimic, nici cei care și-au luat autobuzul din Bruxelles și-au plecat în Amsterdam, nici cei care au fost redirecționați și-au ajuns în siguranță în România. Tarom a trimis 6 avioane ca să aducă oamenii atunci și au venit gratis înapoi. Și plus, în afară de cei care plecau, mai erau unii care erau deja acolo și voiau să se întoarcă. Și atunci statul român, împreună cu Tarom, au decis să-i aducă gratuit înapoi, să le ofere asistență. Avem dreptul la compensații, după cum spuneam, la despăgubiri, în cazul în care, de exemplu, se anulează zborul de tot, avem dreptul de a fi trimiși înapoi în țară cu un alt avion, cât de repede posibil. Noi avem pe Mr. Wings, e mascota noastră, mascota europeană, care ne sfătuiește să solicităm întotdeauna informații despre drepturile pe care le avem, să solicităm asistență și să facem reclamații în scris către compania aeriană și apoi așteptăm răspunsul. Ei au voie să răspundă, au obligația de răspunde în 30 de zile. Răspund la întrebările off-topic după ce termin de vorbit. Referitor la bagaje, sfatul nostru este să faceți o fotografie bagajului și să-l aveți. Apropo de lipsa bagajului, de lucrurile care lipsesc din bagaj. Nu este trecută asta în nicio legislație, dar din experiența noastră cu sute de consumatori care au reclamat faptul că le lipsește ceva din bagaj, recomandăm să facă o fotografie la tot ce au în bagaj. Dacă aveți lucruri mai de valoare, știți, la aeroport scrie undeva cu bunuri de declarat. Chit că e o cameră foto, o bijuterie, ceva, nu zic de parfum, dar parfumul vezi în fotografie și poți reclama ulterior. Însă dacă ai un lucru pe care l-ai în bagaj, cameră foto, aparat, laptop, o bijuterie, nu mai trecem pe linia corectă la îmbarcare, ci trecem pe la bunuri de declarat și îl declarăm acolo, astfel încât să-l avem. Mai putem face și asigurare pe bagaj.
dar dacă se pierde sau se anulează, noi avem dreptul la despăgubiri. Într-adevăr, e pe o anume sumă. Deci e posibil ca noi să avem bunuri în valoare de, nu știu, 1000 de euro în bagaj și în despăgubiri să primim doar 500. De aceea e bine să avem o listă cu tot ce avem în bagaj sau, mă rog, fotografia, ca să nu mai stăm să facem să notăm. Dacă se anulează, dacă se pierd bagajele, asta putem face și trebuie să reclamăm în aeroport, în momentul în care am descoperit lipsa lui, să anunțăm că ni s-au pierdut bagajele sau că s-au întârziat, pentru că au fost și astfel de cazuri. Vă dau un exemplu cu un domn care a plecat în Austria la schi în această iarnă și i-au întârziat bagajul. Ei l-au trimis după o săptămână înapoi în țară. Omul n-a plecat la schi, și-a cumpărat costum de schi, și-a cumpărat hainele de primă necesitate, cosmetice, ce a avut nevoie în cele 4 zile cât a stat acolo. El primind bagajul la vreo încă 3-4 zile după ce s-a întors în țară. Despăgubirile lui au fost de vreo 1500 de euro, bani pe care i-a primit înapoi pentru că a păstrat bonurile de la tot ce a cumpărat. Sau în alt caz, soția lui n-avea asigurare pe bagaj, dar a primit despăgubiri în afară de suma obligatorie pentru despăgubiri, el a mai primit și în baza bonurilor pe care le-a păstrat. Deci numai costumul de schi a costat 400 de euro. Banii ăștia i-a primit înapoi. O altă doamnă a plecat în Grecia, i-au pierdut bagajele la dus și a cumpărat acolo și a păstrat toate bonurile în vacanță timp de o săptămână, tot ce a cumpărat, haine și cosmetice. Ne-au trimis la întoarcere bonurile, a primit banii, iar în întoarcere au pierdut și bagajul ăsta. Adică a fost săracă. Deci universul era clar împotriva bagajului lui. Da, nu știu ce a făcut săraca. A primit mulți bani înapoi, dar vorba ei, amintirile mele și tot ce aveam, degeaba. În Grecia nu mai trebuie să se ducă niciodată. Da, am zis să se ducă cu mașina. Da, asta cu bagajul și neapărat, imediat reclamație în aeroport. Dacă totuși nu avem bonuri? Nu. Nu mai primești despăgubiri. Nu, un alt exemplu, Cabral. Deci Cabral și toată familia lui călătoresc foarte mult. Tatălui a plecat la un moment dat, nu știu unde, m-a sunat disperat, i s-a anulat zborul cu vreo 4-5 ore, ceva de genul ăsta, mult peste limită. Avea dreptul la despăgubiri pe care le-a primit și s-a spus că poate să mănânce, să bea, să-și păstreze bonurile. Ei n-a păstrat bonuri decât de 5 euro, pardon. A primit înapoi 5 euro. Tatălui, soția lui Cabral, că de am zis, ăștia tot timpul pățesc câte ceva, i-am și zis lui Cabral, cred că trebuie să scrii ceva despre noi pe blogul tău, că nu se liniștesc. Soția lui a plecat în nu știu ce oraș european și i-au întârziat bagajele. M-a sunat că, uite, Andreea nu mai are bagaje, ce fac? A aflat că bagajele i-au ajuns într-un final, dar i-au ajuns înapoi în țară, pentru că ea stătea 2 nopți acolo, și am trimis-o la shopping. Nu zic cât m-a înjurat Cabral, că i-am trimis nevasta la shopping, a zis că nu realizez ce înseamnă asta. În fine, și-a recuperat ulterior vreo 300 sau 400 de euro. Centrul European a recuperat anul trecut pentru consumatori 170.000 de euro pe an. Acum 2 ani am recuperat vreo 100.000, am trecut mult mai mult. De atunci să ne rugăm să pierdem bagajele? Nu! Vi recuperați, dar banii ăștia, dacă luați fiecare bagaj în parte, fiecare lucrușor din bagaj, veți descoperi că valoarea e mult mai mare. Ce spun? Da, deci nu o idee, dar avem dreptul și măcar o parte îi putem recupera. Dar cam cât durează până tot procesul acesta până se recuperează banii? E de durată? Sau? Cam 2, da, prin bancă îi dau înapoi. Cam 2 luni durează cu totul. 2 ori 3, depinde, durează foarte mult, pentru că, în general, companiile aeriene au procedură din asta, de comisii, peste comisii, trimit 10.000 de întrebări, de răspunsuri, mai vor detalii, de fiecare dată nu știu cum se face, că le intră câte un avion în motor și din cauza asta a întârziat zborul, vremea rea, trebuie să verifici cu Institutul de Meteorologie, cu aeroportul, deci durează. Ca idee... Încearcă și ei să scape. Da, dar la noi, de exemplu, un om nu poate să rezolve mai mult de 2 cazuri pe zi. Și sunt sute. A fost acum, nu știu ce, cu Tarom, de curând, o grevă ceva, cred că a fost. Da.
Da, și-au venit într-o singură zi 700 de reclamații. Da, deci vă dați seama, și un om poate să rezolve două. Bine, acolo fiind un caz comun, au intrat toate 700 pe aceeași poveste. Dar să comunici cu 700 de oameni este foarte mult, de aia zic că durează. Sunt oameni suficienți, într-adevăr, dar tot sunt foarte multe cazuri. Dar le facem față, deci nu ne plângem, răspundem în timp, dar e ok. Apropo de închirierea unui autoturism. Vrem să plecăm la Londra, dau un exemplu, nu vrem la Londra, că acolo se circulă pe partea cealaltă și nu ne place, plecăm la Paris. În Florența. În Florența, care e importanță, în Europa. Luăm un bilet de avion, ajungem acolo, compania de închirieri de mașini o rezervăm din Dar țară. de ce am zis de Florența? Că nu avem linie directă, avem? Florența, nu știu, cred că are Ryanair sau ceva. Din București? Da. Nu contează dacă plecăm cu escală sau nu. Și știam că mă duc într-un aeroport și de acolo trebuie să închiriez mașină. De asta am zis. Da. Eu închiriam și în Malta, neștiind că și în Malta se circulă pe partea cealaltă și m-am urcat la volanul, deci știam eu că e volanul. M-am făcut un șoc și nu era. Da, te-ai urcat. Eu m-am urcat, da. Bine, era domnul care a venit să-mi aducă mașina, știa povestea și l-a bufnit râs, nu, pe partea cealaltă. În fine, deci închiriem o mașină. Evident, o închiriem din țară, fie că o închiriem de la telefon, fie că online. Pentru că nu avem altfel acces. Primim oferta prin e-mail, trebuie să verificăm foarte bine ca ceea ce scrie în ofertă să se regăsească în contractul de închiriere. Pentru că e posibil să găsim ceva în ofertă și ceva în contract și atunci trebuie să-l citim foarte bine. Închirierea unei mașini se face în limba engleză sau o limbă de comun acord aleasă, poate să fie franceză, germană, spaniolă, oricare alta. O limbă pe care ambii să o înțeleagă. Și atunci când facem o rezervare, de orice tip ar fi ea, trebuie să fie într-o limbă pe care cei doi participanți la contract să o înțeleagă. De aceea zicem că trebuie să comparăm totuși înainte ofertele de închiriere și oferta cu contractul ulterior. Trebuie să verificăm și toate mijloacele de plată. A fost un caz în care un domn a făcut o rezervare, a plătit cu cardul personal, dar și l-a uitat în țară cardul ăla și când a ajuns la destinație, l-a pus să plătească din nou, întrucât nu avea cardul la el, deși l-avea pe al soției sau un alt card, ceva de gen. I-am recuperat banii domnului pentru că a fost o discriminare acolo, dar ca idee trebuie să vă asigurați că nu întâlniți această poveste, să vă lase acolo fără banii de vacanță, că despățiți de 2 ori, chiar dacă îi recuperați după aceea. Trebuie să solicitați toate documentele mașinii, să verificați combustibilul, nivelul de combustibil, să nu uitați că trebuie să aduceți mașina înapoi cu același nivel de combustibil, de obicei se dă cu plinul făcut. Iar sfătuim, noi suntem cu fotografiile. Curățenie că altfel te pune să plătești. Nu, asta nu are nicio legătură. Nu. Poate Ce fi era în super America? murdară. Trebuia să ai o grijă Nu. să nu... Dar sfatul nostru este să păstrați fotografii, să faceți fotografii mașinii înainte, pentru a vedea orice zgârietură de pe ea, ca ulterior să nu spun, uite, mi-ai zgâriat-o aici, ea fiind dinainte zgâriată. În momentul în care aveți un accident sau un incident cu mașina, verificați imediat contractul și respectați tocmai ce scrie în contract că trebuie să faceți în caz de accident. Sunt trecute toate detaliile, că unde trebuie să sunați, ce trebuie să faceți exact. Mașina este în general asigurată, prin urmare și noi depunem o garanție pentru asta. În acest moment se lucrează la povestea cu asta cu asigurările, dat fiind faptul că asiguratorii din Europa profită foarte mult de asta și în momentul în care lovești o mașină, tu ai depus o garanție de 500 de euro, să zicem, lovești o mașină, reparația mașinii costă 100 de euro, firma de închirieri de mașini îți oprește toți cei 500 și nu este corect. Nu este încă reglementată povestea asta în România, așa încât e de preferat să facem așa un soi de mini-casco, mai bine decât să plătim garanția aceea. Trebuie să verificăm și regulile de circulație din țara în care ne ducem, pentru că diferă foarte mult de la faptul că în anumite țări trebuie să porți centura și când stai în spate, obligatoriu, că trebuie să mergi cu farurile pornite în anumite locuri. Alcoolemia, în Italia, de exemplu, alcoolemia este 1,02,
Ești beat mort aproape. Ne mutăm în Italia. În schimb, România este una dintre cele mai scăzute alcoolemii. Noi suntem mai catolici decât Papa, ceea ce e foarte bine, pentru că au fost... Asta se întâmplă, gradul de alcoolemie, gradul de alcoolemie se întâmplă în funcție de numărul de accidente bazate pe lucrul acesta. Da, și cam atât despre asta. V-am zis, trebuie citit mai mult și citiți foarte mult înainte de a pleca. Nu vă duceți acolo și spuneți după aia ce fac acum. Sfaturi pentru închirierea unei camere de hotel. În primul rând trebuie să știm noi ce vrem. Că vrem să stăm singuri în cameră, că vrem să stăm cu familia, că avem un copil mic, sau că vrem să stăm 4, că vrem un apartament, sau că vrem o cameră cu vedere la mare, cu balcon, fără balcon. Trebuie să știm exact ce vrem atunci când căutăm o cameră de hotel. Și fiecare din aceste opțiuni de care v-am spus, că îl vrem în centru, că îl vrem aproape de plajă, mai scris acolo, sau lângă metrou, trebuie să știm astea toate înainte, pentru că ne ajută mai puțin. Și când avem cât mai multe filtre, ne ia mai puțin timp să găsim camera pe care ne dorim și trebuie să ne concentrăm foarte mult și pe taxele suplimentare, pe taxele de oraș, care trebuie plătite, pe politica de anulare și de returnare a banilor, pe toate informațiile privind drepturile și care influențează și prețul. Acum câteva zile m-a sunat o doamnă care a făcut o rezervare pe Booking pentru noaptea de Revelion. Nu înțeleg de ce de acum, dar e problema dumneiei. Da, a făcut acea rezervare pe Booking pentru 10 persoane, nu știu ce vilă, nu știu ce țară, nu mai contează. Ideea e că în continuare, deși ea a făcut rezervarea, rezervarea se putea anula gratuit până la 1 decembrie. Nu trebuia să plătească în avans. Condiții foarte bune, prețul foarte bun, poate ăsta a și fost motivul pentru care a făcut rezervarea de acum. Și în continuare pe Booking erau camerele libere. Și ne-a sunat. Cine e de vină în situația asta? Booking sau hotelul? Ne-a întrebat doamna. Evident, hotelul n-are nicio vină, Booking n-are nicio vină, hotelul este cel vinovat. Și hotelul a spus că ei închiriază la toată lumea camera aia. Cine plătește primul se duce. Așa. Evident, ești un mare scandal pe chestia asta. Încă suntem în rezolvare. Deci nu pot să vă spun cum s-a finalizat această poveste. Eventual o să o trecem la noi pe Facebook când se va finaliza. Pentru că a fost foarte interesantă și pentru noi. Am rămas șocați. Deci doamna avea răspunsul de la hotel, în care spunea clar că noi vindem până când plătește unul. Da. Deci era foarte la risc. Adică rezervarea era fix degeaba. Exact, da. Evident, cei de la Booking s-au sesizat și ei, reclamația este făcută împreună cu cei de la Booking și așa mai departe. Iar Mr. Wings, agenția de turism, unde ne ducem, nu știu, că e Perfect Tour, că e Cristian Tour sau Xulescu Tour, este doar un intermediar care răspunde pentru tot ceea ce facem, dar responsabilitatea pentru calitatea camerei este a hotelului, nu este a agenției de turism. Agenția îți spune, te sfătuiesc să mergi la hotelul ăsta, pentru că eu am fost acolo, sau noi avem un contract bun, sau e aproape, îndeplinește toate condițiile tale, dar nu pot să-ți garantez că ceea ce tu vezi în poză pe site-ul hotelului este realitate. Poate n-am fost acolo. Deci agenția este doar intermediarul și hotelul, de fapt, de el aparține toată responsabilitatea. Răspunde agenția pentru corectitudinea datelor pe care noi le-am trimis către hotel, răspunde și de datele pe care le trimite hotelul, la modul de număr de camere, metri pătrați ai camerei și alte detalii, dar calitatea totuși este la hotelier.